deși este duminică, deși este o, poate pentru mulți dintre dumneavoastră o zi de odihnă, n-ați uitat și ați venit cu toți aici. Este cel mai important lucru. Eu vă mulțumesc dragostea care o acestei manifestări, iar dumneavoastră, domnule președinte, cu vă doresc din suflet putere să le multiplicați din ce în ce mai mult. Și n-am mai îndemnită pentru că doresc să las cuvântul celor care vor să-și prezinte candidat și cum a anunțat domnul președinte. Vă mulțumesc mult. Anunț cu plăcere și prezența domnului Mircea Eremescu, președintele Societății pentru Cultură și Lătură Română în Bucovina, domnul deputat în Parlamentul României. Și vreau să mai accentuez momentul că sărbătoarea de astăzi are loc sub auspiciul să decidă jubileul de 150 de ani ai Societății pentru Cultură și Lătură Română în Bucovina, jubileul care l-am marcat la 29 iunie, și aici pe scaune au rămas chipurile președinților, deci 12 apostoli, care au început de la 150 de ani de la primul președinte până în anul 40. Deci continuăm această suită de manifestări, ea va continua până la sfârșitul anului. Iar acum, deci, mesajele le lăsăm pentru sală. Acum vreau să oferim cuvântul autorilor. Deci, vă rog, în fiecare de 5 minute să prezinte cartea. Mai avem Domnul Simon Gociu.